Vă salut, prieteni! Sunt Claudia Mesea Paraschivescu și vă spun bun găsit! Astăzi, la Misterele Istoriei, vorbim despre Mihai Pacepa, spionul care l-a trădat pe Ceaușescu. Ion Mihai Pacepa a devenit un fel de legendă. A dezertat în 1978, a murit în 2021, iar în 2023 a inspirat un serial care are în centrul atenției acțiunile sale. Dar pe cât de multe mituri sunt legate de numele lui, pe atât de puține imagini a lăsat în urmă, ca un spion adevărat am putea spune. Cine a fost Mihai Pacepa, spionul care l-a trădat pe Ceaușescu și liderul unui imperiu de contrabandă, aflăm în minutele următoare. Povestea lui Ion Mihai Pacepa este mai puțin cunoscută. Fuga lui din 1978 a însemnat o lovitură dată atât lui Nicolae Ceaușescu și rușilor, cât și întregului bloc comunist din Europa de Est. O astfel de dezertare părea imposibilă, până când s-a întâmplat. Ion Mihai Pacepa era văzut fie ca un dușman comun al poporului, un trădător sau cineva care a văzut lumina și a înțeles că de Ceaușescu și comunismul lui nu scapi decât cu fuga. În 1999, Curtea Supremă a României a anulat și condamnarea la moarte primită după fuga din anii 70. Și fostul general de securitate și spionul șef al lui Ceaușescu a murit în 2021, în luna februarie. În acest interval a colaborat cu americanii, s-a ascuns, a scris cărți și articole și a plutit deasupra României ca o legendă. Poate și pentru că puține lucruri atrag atât de mult fascinația oamenilor, așa cum o fac serviciile secrete și poveștile cu spioni. Deși principalele calități ale unui spion sunt să rămână în umbră și anonim, uneori acest plan eșuează, iar ei devin personalități la nivel național și internațional, așa cum a fost cazul lui Ion Mihai Pacepa din România. Despre Ion Mihai Pacepa aflăm din ce a rămas prin dosare. A avut un trecut care nu anunța nimic important. Se naște la București pe 28 octombrie 1928 într-o familie modestă cu un tată tinichigiu auto și o mamă casnică. Deși aparent banală, meseria de tinichigiu auto a tatălui i-a oferit intrarea în spionaj. Între 1940 și 1944, tatălui Mihai Pacepa a lucrat pentru General Motors, care era poziționat în clădirea Ciclop de pe Bulevardul Maghieru din capitală. Tocmai în acea clădire, seniorul a ascuns și protejat un spion al NKVD de o reală importanță. Un sovietic își plătește mereu datoriile, așa că rușii, prin Alexandru Saharovski, cel care a construit practic Serviciul de Informații Externe al Securității din postura de șef al consilierilor sovietici, îl recrutează pe Mihai Pacepa. Există o mărturie a lui Mihai Pacepa în care afirmă că însuși Saharovski i-a spus: vrem să te ajutăm pentru că avem o datorie față de tatăl tău. Astfel, în 1951, se alătură Securității. Deși la vremea recrutării era student în an terminal al Facultății de Chimie Industrială din București, spionajul și studiul academic nu fac casă bună, așa că abia după alți 4 ani reușește să își finalizeze studiile. În 1956, proaspătul inginer Pacepa pleacă în Republica Federală Germania pentru a juca rolul de adjunct al misiunii diplomatice a României. În realitate, era șeful rezidenței de spionaj a țării. Din această postură, Mihai Pacepa s-a folosit de toate contactele sovietice, a învățat tehnicile spionajului pe teritoriul unui alt stat și, cu acces la informații culese de ruși, a reușit să se dovedească un element extrem de important pentru securitate. De altfel, Republica Federală Germană era o pepinieră a spionajului sovietic. La fel cum s-a întâmplat pentru o perioadă și cu Vladimir Putin. După 10 ani petrecuți în RFG, Pacepa este chemat acasă, unde îi se dă șansa să devină adjunct al Direcției de Informații Externe, DIE. Aici, timp de 6 ani, pune bazele unei rețele ample de spioni care aveau în principal misiunea de a extrage secrete industriale și tehnologice pentru regimul lui Nicolae Ceaușescu.
Această direcție a spionajului român a fost dată de dictatorul român, care și-a dat seama că, fără progrese tehnologice importante, nu poate juca un rol serios în regiune. Lucrurile au mers bine pentru Pacepa. După încă 6 ani, este numit în 1972 consilier al liderului Nicolae Ceaușescu. Din această postură, Ion Mihai Pacepa ajunge mai mult decât un lider al spionajului comunist român, chiar un confident al lui Nicolae Ceaușescu. Mai mult, unii istorici afirmă că el era cel prin care companiile străine și regimul comunist plimbau sume de bani și valori ca mită. Din această poziție, Ion Mihai Pacepa avea la dispoziție încă din anii 70 o întreagă suită de beneficii: o vilă cu saună, piscină și teren de tenis pe Alea Alexandru din București, șoferii la dispoziție și un salariu în cuantum egal cu cel al prim-ministrului. El a fost bănuit că în anii aceia a strâns milioane de dolari ca avere. Conform lui Pacepa, în 1978 avea peste 1,29 milioane de lei, adică circa 80.000 de dolari la cursul de la acea vreme, aproximativ 340.000 de dolari în prezent. În rândul comuniștilor, tot ce era capitalist, în special american, era decadent. Totuși, deși se bucura de o putere și o influență foarte mari în Republica Socialistă Română, Ion Mihai Pacepa a ales Statele Unite ale Americii, unde a și murit. Defectarea este un termen folosit în lumea spionajului pentru un agent care rupe rândurile și decide să treacă de partea adversă, un termen înrudit cu dezertarea. În vara lui 1978, Ion Mihai Pacepa devine un defector când, trimis la Bonn de Nicolae Ceaușescu, ia decizia de a intra în ambasada SUA și cere azil politic. Această cerere este semnată personal de președintele american Jimmy Carter, iar Pacepa este primit cu covor roșu în Statele Unite de adjunctul șefului CIA și de o întreagă suită de circa 70 de oficiali. La acel moment, generalul Pacepa era ofițerul cu cel mai înalt rang care schimbase tabăra din întregul bloc comunist. O premieră făcută de un român, chiar dacă nu una onorabilă printre spioni. Dar de ce ar schimba taberele o persoană aflată în cercul intim al liderului suprem, cu acces aproape nelimitat la resurse? Există două ipoteze de lucru. Una dintre ele este că generalul căzuse deja în disgrația regimului și că o arestare a acestuia era iminentă. Și nu era doar nebunia unui regim obsedat de control, ci generalul își crease o rețea proprie de contrabandă. Nu singur, dar era cel care trebuia dat exemplu prin pedepsire. Această teză este puțin probabilă, pentru că dacă ar fi existat dubii în privința loialității și moralității lui Pacepa, regimul comunist nu l-ar fi trimis în deplasarea din 1978. Mai mult, natura acestei deplasări, printre care un mesaj trebuia livrat cancelarului Helmut Schmidt, îți arată gradul de încredere de care se bucura Pacepa încă. Asta nu înseamnă însă că nu era implicat în contrabandă. România avea nevoie de valută și folosea oamenii ai securității ca să o obțină de pe piețele externe, unde aceștia vindeau bunuri produse în România. Despre cum funcționa sistemul acesta, mai ales după fuga lui Pacepa, povestește istoricul Mădălin Hodor. Pe scurt, România avea entitatea Întreprinderea de Comerț Exterior, ICE Dunărea, firma securității, cu indicativul de unitate militară 0107, structură cuprinsă în unitatea militară 0544, Centrul de Informații Externe. În 89, ultimul an de activitate, ICE a făcut aproape miliardul de dolari pentru România. Sigur, n-au mai ajuns la Ceaușescu și de aici încep teoriile de unde s-au dus banii, inclusiv Bancorex apare pe listă. În ceea ce îl privește pe Pacepa, istoricul George Damian consideră că spionul a pus bazele sistemului de corupție politică din România. Într-un articol publicat odată cu moartea lui Pacepa,
George Damian susține că cele mai vesele documente sunt cele care indică sistemul de corupție pus pe picioare de Pacepa. În România comunistă anilor 60 și 70, noua generație de comuniști în ascensiune, dar și mulți din garda veche, se dedulciseră la produse occidentale, de la băuturi fine la articole de îmbrăcăminte și produse electronice. Cum aceste lucruri nu prea puteau intra oficial în țară, Pacepa patrona o rețea de spioni români care, pe lângă lupta împotriva dușmanului capitalist, se ocupau cu aducerea în țară a produselor de lux occidentale. Pacepa se ocupa cu distribuirea acestora prin tovarășii cu funcții de conducere, care îl recompensau cu favoruri politice. Mărturiile adjutantului lui Pacepa arată că în majoritatea timpului, tovarășul general era preocupat cu selecția, atribuirea și împachetarea cadourilor occidentale aduse ilegal de spionii români, deveniți contrabandiști în toată legea, subliniază George Damian. Este și ipocrizie, după cum scoate în evidență și George Damian. În timp ce comuniștii, în public, urau Occidentul decadent, în privat și între ei se bucurau de toate produsele acestuia, de la combine muzicale și boxe Philips, televizoare Grunding și frigidere Bosch. La un moment dat, obrăznicia lui Pacepa a ajuns la un așa nivel, încât a început să organizeze aducerea în țară a cadourilor de lux pentru tovarășii cu munci de răspundere cu tirul, fără acte de însoțire și fără să plătească vama, ceea ce i-a și pus pe urme niște băieți hotărâți. Când a simțit că i-a ajuns funia la par în cazul unui tir cu produse electronice aduse ilegal din Liban și oprit la graniță, Pacepa a pus mâna pe lista spionilor sub acoperire din străinătate, a falsificat niște documente ca să poată ieși din țară și a fugit, adaugă istoricul în analiza lui. Dincolo de ipoteza contrabandistului șef care a fugit de frica urmărilor, o altă teză reiese din corespondența și memoriile spionului român. El susține că a schimbat taberele deoarece nu voia să ia parte la crimele regimului comunist executate în afara țării. Într-o scrisoare deschisă trimisă fiicei sale Dana în februarie 1985, publicată în ziarul francez Le Matin și transmisă de Radio Europa Liberă, acesta susține următoarele: vreau să-ți spun ție și prietenilor mei din țară că am luat această decizie pentru a evita să devin un criminal politic, pentru a mă putea uita drept în ochii tăi și ai lor, pentru a vă arăta vouă și altora drumul spre libertate. Un spion comunist care vorbește despre libertate și nu se oprește aici. Este teribil de greu să te desparți pentru ani lungi de propriul tău copil și să-ți transformi prietenii cât și 50 de ani de viață în amintiri fără întoarcere și că inima mea este plină de speranță pentru tine și pentru soțul tău, scria Pacepa. Într-un interviu din 1990, Ion Mihai Pacepa a oferit și mai mult context. El a explicat că în momentul în care a scris scrisoarea, mai avea gata și manuscrisul pentru cartea Orizonturii Roșii. Ca să fiu sincer, am sperat că Ceaușescu va face un atac de inimă la apariția ei. Din nefericire, speranța nu s-a realizat, a spus Pacepa. Când a fugit, Mihai Pacepa era căsătorit cu Ileana, cea care l-a însoțit pe parcursul misiunii din RFG și cea care o adusese pe lume pe Dana, singurul copil al generalului. În 1978, acestea rămân în țară, neștiutoare despre planul de defectare al spionului. Pentru ele, intervalul de 11 ani, de la fuga lui Pacepa și până la Revoluție, a fost un coșmar, fiind interogate săptămânal, ceea ce o face pe Ileana să ia în calcul varianta unui suicid. De asemenea, fiica Dana și soțul Radu au fost supuși persecuției comuniste. Totul culminează cu momentul Revoluției în care au fost duși de securiști fideli lui Ceaușescu spre granița cu Bulgaria pentru a li se înscena o eventuală fugă din țară și a fi omorâți. Vestea căderii dictatorului se propagă rapid, iar cei doi scapă. Sunt primii cetățeni români care vor pune piciorul în Statele Unite ale Americii după Revoluție, fiind extrași de serviciile secrete americane.
După fuga lui Mihai Pacepa, statul condus de Ceaușescu a cheltuit o avere ca să-i urmărească familia. Aici este loc și de un detaliu interesant despre cei 11 ani de după fugă. Într-un articol publicat în Tineretul Liber din 24 ianuarie 1990, generalul de miliție Victor Beda a scris următoarele: cheltuielile făcute cu supravegherea familiei lui Pacepa, mașini, carburanți, salarii a zeci și zeci de filatori, paznici, gardieni, tehnicieni însărcinați cu interceptările, instalarea microfoanelor ETC din 1978 până în 1889, însumează multe milioane de lei. În interviul acordat radioului Europa Liberă în 1990, spionul român îl portretizează pe Nicolae Ceaușescu drept nemilos și răzbunător. A ordonat de nenumărate ori aruncarea în aer a sediilor radioului Europa Liberă, uciderea reporterilor, atentatul împotriva Monicăi Lovinescu, atacată și bătută la Paris de doi teroriști palestinieni, cât și tentativele de asasinat împotriva lui Emil Georgescu, a detaliat Pacepa. El a mai povestit că într-una din ultimele întâlniri cu Nicolae Ceaușescu, acesta voia asasinarea lui Noel Bernard, directorul serviciului românesc al radioului Europa Liberă. Ceaușescu ar fi zbierat din toți rărunchii Radu. Nu e numele vreunui asasin, ci însemna radiație. Ideea era să-l ucidă prin expunerea la radiații printr-o instalație plasată de spionajul român în apropierea lui. Ion Mihai Pacepa susține că acesta a fost punctul de cotitură care l-a făcut să renunțe a mai sluji interesele comuniste și să recurgă la cererea de azil politic. Poate că adevăratele motive nu vor fi niciodată certe, dar este clar că Noel Bernard a murit în 1981 în urma unui cancer galopant. Emil Georgescu, fost procuror comunist și avocat în Germania, care se ocupa de persoanele originare din România, a fost atacat cu un cuțit, fiind înjunghiat de 22 de ori de un terorist francez, în 1981, la 3 ani după fuga lui Pacepa. A supraviețuit în mod miraculos. Urmările fugii lui Pacepa au fost decisive pentru cum a arătat comunismul autohton după 1978. Ceaușescu se bucura încă de o imagine internațională relativ bună și încercase oarecum să se erigeze într-un lider care se împotrivea presiunilor de la Moscova. Poza într-un partener decent de dialog pentru occidentali. Este incontestabil că Nicolae Ceaușescu era un lider frecventabil, iar imaginea lui externă era una bună. Căci, cu 4 luni înainte de fuga lui Pacepa, liderul comunist fusese primit într-o vizită oficială de Jimmy Carter, președintele Statelor Unite ale Americii. În același an, în 1978, Ceaușescu se plimba într-o trăsură cu regina Angliei, eveniment diplomatic care a făcut să curgă râuri de cerneală la acea vreme. Chiar și în plan intern, Nicolae Ceaușescu era într-o perioadă de glorie, până și minerii, care se revoltaseră cu un an mai devreme, aveau să îl declare miner de onoare tot în 1978. Toate astea s-au schimbat odată cu fuga lui Pacepa. Toate secretele murdare ale comunismului românesc au fost expuse. Asasinate la comandă, cenzură, corupție, toate au fost dezvăluite de spionul român și astfel imaginea lui Ceaușescu pe plan extern a suferit o lovitură ireparabilă. Dezertarea lui Pacepa a dus și la reorganizarea spionajului din România. Pe plan intern, Ceaușescu a trebuit să reorganizeze serviciul de spionaj extern, întreaga organizație care fusese deconspirată de Pacepa. Astfel, o piesă grea a regimului comunist fusese demolată și trebuia reconstruită de la zero după ce Pacepa a invocat o mântuire morală și a pus în pericol viața foștilor săi colegi de conspirații. Oamenii care au avut cariere în servicii secrete spun că o astfel de lovitură poate necesita și zeci de ani de revenire pe plan informațional. Odată cu fuga spionului șef, Ceaușescu a devenit extrem de paranoic și și-a pierdut încrederea în cercul de apropiați.
Asta a dus la creșterea enormă a influenței Elenei Ceaușescu. Chiar dacă pe termen scurt defectarea lui Pacepa a dus un plus de agresivitate regimului comunist, renunțarea la profesioniști din lipsă de încredere și adoptarea unei mentalități de clan au fost începutul sfârșitului pentru Ceaușescu. Acesta a fost atât de furios pe trădarea lui Pacepa, încât în 1981 a recurs la serviciile lui Carlos Șacalul pentru a-l elimina definitiv. Ceaușescu era dispus să plătească 2 milioane de dolari pentru asasinarea lui Ion Mihai Pacepa, o operațiune care trebuia desfășurată pe teritoriu american. Oricât de priceput ar fi fost Carlos Șacalul ca terorist și asasin, Pacepa se bucura totuși de protecția CIA și generalul trecuse deja prin multiple operații estetice care au făcut misiunea aproape imposibilă. Ceaușescu l-a ratat pe Pacepa, dar s-a mulțumit cu un atentat împotriva radioului Europa Liberă, executat de Carlos în 1981. În 1987, Pacepa a publicat Orizonturi Roșii, republicată în 27 de țări, o carte în care sunt dezvăluite publicului larg atrocitățile și adevărata față a comunismului românesc. Cartea s-a propagat rapid, copii clandestine au ajuns în România și volumul a fost publicat sub forma unei ediții de buzunar în Ungaria. Cel mai important ecou l-a avut difuzarea textului la Europa Liberă, în ciuda unei opoziții a regimului comunist. Vlad Georgescu, directorul de la acea vreme, cumpărase un exemplar din Statele Unite și era hotărât să o difuzeze audio. Cu doar câteva zile înainte de prima emisie audio a cărții, de la București sosește cumnata sa cu un mesaj clar din partea securității. Dacă Vlad Georgescu transmite această carte, va fi omorât. Directorul a decis însă transmiterea pe radio a textului, iar efectele au fost devastatoare pentru Ceaușescu. Există mărturii cum că la orele la care se difuza emisiunea, străzile Bucureștiului erau goale. Vlad Georgescu a murit însă după un cancer galopant, ca și Bernard. Că a fost asasinat sau nu, deși coincidența este mare, cert este că democrația prindea vânt. În decembrie 89 a venit și libertatea. Chiar la controversatul proces al soților Ceaușescu, sunt folosite acuzații care apar în cartea mărturie Orizonturi Roșii, fantoma spionului român a planat asupra dictatorului și în ultimele clipe de viață. Ion Mihai Pacepa este reabilitat juridic abia în 1999. I-au fost anulate cele două condamnări la moarte care veniseră la pachet cu fuga în Occident, iar bunurile confiscate de comuniști i-au fost returnate, inclusiv gradul de general. Tergiversări ale foștilor nomenclaturiști deghizați după Revoluție în democrați au făcut ca această sentință să fie pusă în aplicare abia în 2004. Între timp, Ion Mihai Pacepa a mai scris Moștenirea Kremlinului, apărută în 1993, care vorbea despre continuarea poliției politice și după retragerea rusă, și trilogia Cartea Neagră a Securității, apărută în 1999. Sfârșitul lui Pacepa a venit în februarie 2021 în Statele Unite ale Americii. Avea 92 de ani. Ironic sau nu, a murit de COVID după ce a supraviețuit mai bine de un deceniu vânării derulate de comuniștii din România. Nici moartea lui și nici ce vine după ea nu vor aduce lămuriri definitive. În urma lui Mihai Pacepa rămân multe mistere. A fost un agent dublu care a urmat tiparul sovietic prin care agenții de top sunt plasați lângă liderii de țări pentru a influența decizii? A fost oare și agent american, fiind recrutat anterior defectării din 1978? A fost defectarea sa una care a fost cauzată de o revoltă morală împotriva asasinatelor politice sau cauzele sunt altele? Acestea sunt întrebări la care nu va putea da nimeni un răspuns cert. Există însă și certitudini. Prin acțiunea sa, văzută ca o trădare la acel moment, Pacepa a pus umărul la căderea regimului comunist român,
la a cărui ridicare contribuise ani buni. Prieteni, atât pentru astăzi. Vă mulțumesc ca de obicei pentru atenție și vă aștept cu drag și data viitoare. Pe curând!